Hristos a înviat. Dragi rugineșteni, foarte mulți dintre voi mă cunoașteți. Sunt Relu Ignat, fiu al satului, și am hotărât împreună cu familia să mă stabilesc în comuna natală. Vin cu acest mesaj tuturor persoanelor care au rădăcini în această comună și acum vă aflați prin diferite țări europene. Dintre voi m-am ridicat prin muncă, dăruire și pricepere pentru a dezvolta o activitate aducătoare de bunăstare atât personală cât și celor din jur. În echipă am reușit totul și în această echipă am dorit să-mi atrag proprii copii. Dar m-am lovit de refuzul lor, oarecum motivat. Iubim Rugineștiul, dar ce perspectivă avem aici? Ca și ei, voi toți știu că v-ați pus această întrebare, fără răspuns. În acel moment m-am hotărât să mă implic pentru a aduce un plus acestei comunități. Eu am hotărât să candidez la funcția de primar, crezând că în 2016 nu vom ajunge să nu putem vota electronic, oriunde ne aflăm în ziua alegerilor, și votul în 2 tururi de scrutin. Contra candidații mei nu vă vor acasă, nici la aceste alegeri, nici la alegerile din toamnă. Motivul? Unul simplu. Persoane ca voi sunt greu de manipulat. Persoane ca voi sunt greu de cumpărat pentru că vă știți valoarea. Sunt convins că o parte din voi v-ați gândit adesea la întoarcerea acasă. Acasă poate deveni pentru toți ceea ce așteptați: condiții mai bune de trai, infrastructură, școli moderne și mult respect din partea autorităților locale. Cred că împreună cu voi putem rezolva foarte multe proiecte. Să ne răspundem la întrebările celor 25 de ani trecuți și totodată să eliminăm toate obediențele față de cercuri de interese economico-politice din zonă. Împreună cu echipa care mă înconjoară, timp de 3 luni, am cules de la cetățeni necesitățile lor. Le-am sintetizat într-o platformă program și le puteți găsi pe www.r20.ro. Dacă vrei schimbarea, poartă o discuție serioasă cu cei rămași acasă, aici în Ruginești. Spune-le cum votul lor îți poate crea ție condițiile pentru a reveni acasă. Schimbă-ți viitorul cu un telefon, dar până în 5 iunie. Vă mulțumesc!